numesc Diaco Alexandra și astăzi vă voi prezenta produsele preparate din carne. Avem un produs preparat din carne, Alheira tradițional, și îl vom așeza pe ramă. Așa. După cum bine știm, mărfurile care sunt cu termenul de valabilitate care se apropie, le vom așeza în față, iar celelalte în spate. Și acum începem. Întotdeauna produsul trebuie să fie cu eticheta în față ca cumpărătorul să vadă eticheta, ce scrie pe ea, din ce e făcut și informațiile necesare.